Ploile abundente au dus la inundații devastatoare în nordul Franței. Mai multe localități au fost complet inundate, iar sute de școli din regiune au fost închise. Terenurile agricole au fost compromise, iar fermierii și-au pierdut animalele. Tot ce pot să facă acum este să aștepte ca apele să se retragă pentru a evalua pagubele. Așa arată aproximativ 100 de localități aflate în nordul Franței, care a fost vizat de ploile abundente. Oamenii au fost nevoiți să lase totul în urmă și să se refugieze până ce inundațiile se retrag. It's an extreme flood alert. It's going to get even higher than it was on Monday. We'll see when we get back if the house is underwater or not. We're stressed and tired. Yes, it's hard. It's hard when you leave your house. You don't know if it'll be there when you get back. Iar unii oameni care s-au trezit cu casele pline de apă au avut nevoie de ajutorul autorităților franceze, care au apelat chiar și la elicoptere pentru evacuări. Fermierii au fost cei mai afectați de inundații. Un exemplu este Gatin Gouche, proprietar al unei ferme de păsări care a fost inundată. Apa a ajuns până la 60 de centimetri, iar multe animale și-au găsit sfârșitul. Fermierul este îngrijorat că păsările moarte vor răspândi diverse boli. Totodată, pierderile financiare sunt considerabile, iar oamenii sunt nevoiți să aștepte retragerea apei pentru a face bilanțul. Sunt și vești bune însă. Ministrul Mediului din Franța a declarat că 10 de orașe vor fi considerate într-o situație de dezastru natural, iar oamenii vor fi despăgubiți.